Bună, sunt Valentin Mandache de la Case de Epocă și doresc să vă prezint o particularitate arhitecturală a Bucureștiului la Belle Époque și anume pintenul de scară. Văzut în această imagine un dispozitiv ce asigura pășitul direct din trăsură în clădire în acea perioadă, mai ales în anii 1870 și 1880, Bucureștiul nu avea multe străzi pavate, fiind foarte prăfuite în timpul verii și pline de noroi în timpul sezonelor ploioase. Acele haine se puteau ușor murdări, iar pintenul de scară asigura accesul direct a celor oameni din mijlocul de transport trăsură în casă. Cel pe care îl vedem aici este de la scările casei Sturza de pe Bulevardul Maghiero, care găzduiește acum magazinul de cărți Cărturești. Ca să ne imaginăm mai bine coșmarul noroiului din secolul XIX, din a doua parte a secolului XIX, am aici o gravură pe care am cumpărat-o acum câțiva ani în Sussex, în sudul Angliei, cu numai 2 lire. Este de prin anii 1860-1870 de 2 autori germani, publicată într-un magazin american pe șosea în Valahia. Este un car cu mărfuri transportat de 3 perechi de cai în noroi. Acestea erau condițiile de transport și de drumuri la acea perioadă, iar în orașe, pe majoritatea străzilor, nu era prea mare deosebire, inclusiv în capitală, în București. Hainele acelei perioade nu erau deloc practice, erau foarte elaborate, mai ales pentru doamne, după cum putem vedea în această imagine, care este dintr-o revistă de modă americană de la 1880 și ceva. Asemenea modă era, bineînțeles, și în România, în cadrul părților superioare ale societății, burghezia și aristocrația și restul Europei. Puteți vedea ce complicate erau rochile, foarte lungi, aproape de pământ, și vă puteți imagina că erau victime sigure ale prafului și mai ales noroiului de pe stradă. De aceea erau necesare asemenea dispozitive pentru a le păstra curate și a arăta bine, cum este pintenul de scară. Să vedem cum ar funcționa un pinten de scară. Acesta este cel de la Muzeul Aman, Casa Aman din București, o clădire de prin anii 1870. Este o reconstrucție ce vedem aici. Imaginați-vă o caleașcă, o trăsură cu o doamnă sau doamne din perioada la Belle Époque, cu rochi elaborate. Vizitul oprește caleașca în dreptul pintenului, cu ușa caleștii în dreptul pintenului. Un valet ajută doamna să coboare direct pe acesta și intră în casă fără să aibă contact direct cu murdăria de pe sol, noroiul sau praful. Pintenul era, bineînțeles, folosit și de domni care aveau pantofi mai scumpi sau nu vreau să murdărească sau se mișcau mai greu. Eu am reușit să găsesc doar 3 pintene de scară în București până la această dată. Probabil că sunt foarte puțini. Cel pe care îl vedem în imagine este de la Casa Ion Mincu, inițiatorul stilului neoromânesc în arhitectură, o casă ce datează de prin anii 1870 și este probabil de la o renovare, poate de acum câțiva zeci de ani. Fiind din anii 1870, corespunde ca vârstă cu ceilalți 2 descriși până acum și arată că prin perioada acelor ani 1870-1880 era o problemă cu străzile precar pavate în București, fiind mult praf și noroi. Spre sfârșitul secolului XIX se pavează străzile, iar acești pinteni de scară nu prea mai devin necesari. De aceea sunt foarte rare acum. Ne dau nouă imagine despre mediul natural, modul de viață al bucureștenilor acelei perioade și astfel ne întregesc imaginea istoriei și identității acestui oraș. Vă mulțumesc! Dacă v-a plăcut acest video, de ce să nu aflați mai multe despre Case de Epocă urmărind conturile cu același nume de blog, Facebook, YouTube, Instagram și Twitter? Sau mă puteți contacta direct dacă doriți să veniți la tururile și cursurile mele de istorie arhitecturală sau aveți un proiect de Case de Epocă și doriți consultație profesională la e-mail v.mandache@gmail.com sau telefonul 0728 323 272. Vă mulțumesc și la revedere!